Salutare și ne-am găsit la un nou joculeț pe canal la Gamester Vegas. Suntem aici în Vegas. Și am uitat că filmez, deci vreau mașină. Hai, pa! La revedere! Păi vreau mașina de poliție și vreau să fac Uitați o mașină de poliție, de ce așa pot să furați o mașină de poliție în Gamester Vegas? Da, și puteți să luați o mașină de poliție. Da, simplu. Și am și scăpat de poliție, deci... Da. What the fuck? Și ne-au reîntors. Am scăpat și de poliție, v-am spus asta. Și avem o mașină de poliție, adică fucking mașină de poliție pe gratis. Deci dacă aveți și voi ăsta, puteți să vă duceți acolo așa și să luați o mașină de poliție. Să-l bateți pe pașnicul ăla de la clubul ăla de noapte așa. Și îi dai doar un pumn. Și mașină de poliție. Sau dacă faci 3 stele sau nu mai știu câte stele, vine un jeep de poliție. Numai că nu o să încerc asta în episodul de azi. Cam atât cu acest episod. Dacă vă apeși, apăsați butonul de like, share și subscribe. Bum, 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 bum.